și bine v-am găsit! Din nou venim cu surprize frumoase pentru cei dragi. Astăzi am ajuns în satul Cuhnești, unde îl vom surprinde plăcut pe domnul Boris Maximciuc. Bună seara și bine v-am găsit! Ne primiți la dumneavoastră? Da, poftim! Noi am venit cu o surpriză frumoasă pentru domnul Boris. Dumneavoastră sunteți domnul Boris. Cum vă gândiți? Cam din partea cui ar veni această surpriză frumoasă? Din partea copiilor dumneavoastră, într-adevăr. V-au adus aici un coș plin cu vitamine, plin de sănătate. Să fiți sănătoși, poftim și luați coșul. Așa. Hai cu Așa, deci ce să fie 7 ani, da. Și această tortă delicioasă, tot la fel, sunt din partea copiilor pentru dumneavoastră. Și desigur că am și poftim și treceți, puneți torta și eu am cuvintele frumoase pregătite pentru dumneavoastră. Să vin mai aproape, să mă auziți mai bine, da? Și iată cum mai trece timpul. Și iată când noi am crescut. Și iată, tu, tăticul nostru, cărunt ești și căzut. Da, scumpul nostru, noi suntem departe, dar nu înseamnă că noi te-am uitat. Cu sufletul suntem mereu aproape și nu uităm de cele ce ne-ai învățat. Ne-ai învățat ce este bunătatea și să iubim, ne-ai învățat. Ne-ai învățat ce este omenia și da, să nu uităm de unde am plecat. Tăticul nostru, azi e ziua ta, cu mare drag noi te felicităm și te iubim cu toată inima. Mânuțile și fruntea cu gingășie îți sărutăm. Ce ne dorim noi pentru tine? Sănătos și liniștit să fii, căci ai de toate în viața asta. Casă, soție, nepoți, copii. Ne iartă, scumpule, că multe am greșit. Ne iartă că am plecat departe, dar nu uita că te iubim la nesfârșit. Mulți ani, prea bunul nostru tată. Deci aceste cuvinte frumoase sunt pentru scumpul tătic și soț de la scumpa soție, de la fiica Svetlana, ginerele Antonio din Italia, nepoata Marina și nepotul Slavic și strănepoțelul Darius, fiul Ruslan, nora Rodica și nepoțelele Grina, Cătălina și Constanța din Portugalia, fiica Ludmila, ginerele Pietru, nepoțica Sabina și nepotul Marian din Moldova. Și acum cu toții, hai să cântăm lui domnul Boris, mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, domnul Boris să ne trăiască, la mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască, cine să trăiască, toți mesenii să trăiască, la mulți ani trăiască, toți mesenii să trăiască, la mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! La mulți ani, domnul Boris! Deci copilașii v-au făcut și o dedicație muzicală. Floresc, floresc,
că în familia dumneavoastră, nu de mult, a mai fost un omagiat. Da. Domnul Petru. 20 de urmă. Pe data de 5 ianuarie a fost omagiat, așa că dacă am venit, am făcut așa drum lung, cum să nu vă oferim și dumneavoastră o șampanie. Asta o să fie din partea dumneavoastră pentru toți oaspeții din astă seară adunați și o tortă dulce să vă îndulciți și desigur câteva cuvinte frumoase să vă citesc. Domnul Petru, de ziua ta de naștere să se împlinească ceea la ce visezi cu adevărat. Domnul să-ți dea de toate, sănătate, fericire și bucurie, alături de cei dragi ție. Îți doresc să ai zile luminate, multă dragoste și înțelepciune, trup sănătos și minte luminată, să fii mereu bucuros și drăgăstos. La mulți ani! Mulțumesc! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Dar cine să trăiască? Domnul Petru să trăiască! La mulți ani trăiască! Domnul Petru să trăiască! La mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Dar cine să trăiască? Toți oaspeții să trăiască! La mulți ani trăiască! Toți oaspeții să trăiască! La mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Așa, domnul Petru, din partea dumneavoastră, câteva cuvinte, că cred că știți din partea cuiului. Clar, îi mulțumesc mult Să alături tot de timp. la cumnată, la cumnat, Chiar la cumnați, la cumnat. la soțiile lor, la cumnații și alți. Și bușii sănătoși, din fața minte, nu uitați. Ei nu uită niciodată. Îmi pare rău cum s-a alături de mine, aici din noi și tăcem toți împreună, da? Ne întâlnim la vară și compensăm tot timpul s-a pierdut. În câteva zile acum compensăm. Pandemie, da. Ei, las. Și desigur că venim și cu o dedicație muzicală. Facem iar din nou, ne-am veselit. Dau un corp, mă atac în gură. Cine
Gata? dragi, cu Dar să-mi și-ați plâși că se duc de-am. Am să duc și mulți care s-au plâși de-am. sărbători frumoase, distracție plăcută în continuare. V-am adus, cred că, dispoziție bună, așa că... Să fiți sănătoși! Mulțumim!